Salut! Sunt Cosmin și împreună explicăm România. Altfel. Acum ceva vreme, la un semafor, vine un nene să-mi ceară un leu. Era în mașină cu un prieten, un străinez nevorbitor de limbă română, care mă întreabă what is leu. Eu zic că lion, la care el, you wanted the lion? Yes. No. Yes. What is leu? Și noi România avem o monedă noastră și îi spunem leu. Deși putem fi ușor confundați cu o țară africană, hai mersi, lei nu avem cu siguranță. Așa că am zis să facem un episod despre leul românesc până nu trecem și noi la euro sau la ruble și vom uita complet că a existat vreodată. Strămoșii noștri foloseau bani înainte să apară măcar noțiunea de monedă. În preistorie, oamenii foloseau vârfuri de săgeți pentru schimburile comerciale, iar chestia asta se întâmpla pe la sfârșitul epocii bronzului. Mai târziu, în antichitate, strămoșii noștri au început să folosească monede grecești de argint, numite drahme, și monede macedonene. Getodacii foloseau așadar monede străine, însă nu a trecut prea mult timp până să emită propriile lor monede, denumite cosoni. Cum Dacia era bogată în aur, apariția cosonului de aur a fost ceva firesc. Denumirea de coson se pare că vine de la numele unui rege al dacilor, ce a domnit imediat după Burebista și despre care se presupune că a fost implicat într-o conspirație împotriva acestuia. Frate, brânzai pe cosoni. Se vede treaba că dacii își doreau să aibă moneda lor. Cosonii, din păcate, n-au rezistat prea mult, fiindcă a venit cucerirea romană și dacii au adoptat moneda lor. Romanii au venit, romanii au plecat, iar în urma lor a rămas o populație dornică să aibă identitatea lor și propria lor monedă. Pare simplu, dar stai să vezi. Hai să pricepem cum de-au adoptat străbunii noștri leul și care erau alternativele. Ei bine, odată cu întemeierea celor două principate prin secolul al XIV-lea, domnitorii lor au emis monede cu semne heraldice și simboluri ale suveranității lor. În țara românească, primele monede le-a bătut Vlai cu vodă și purtau stema țării, mai exact Arvila Muntenească. Iar în Moldova, domnitorul Petru Mușat punea și în circulație bani de argint. Și tot așa, domnitorii principatelor au continuat să bată monede fără întrerupere până prin secolul al XV-lea. Interesant de menționat aici că, deși banul e ochiul dracului, pe unele monede emise de Mircea cel Bătrân apărea chiar efigia sau chipul Mântuitorului Iisus Hristos. Spuneam că înainte de Marea Unire de la 1918, în principatele române domnitorii băteau monezile lor într-o veselie. Însă pe lângă acestea erau în circulație și alte zeci de monede, importate de pe la alte neamuri, printre care două puncte. Talerii turcești sau germani, galbenii ungurești, austrieci, zloții, carboavele rusești sau țechinii venețieni. Regulamentele organice din 1831 și 1832 hotărau reducerea numărului de monede folosite, iar printre cele rămase găsim și una austriacă numită Zwanziger. Zwanziger, cuvânt greu de pronunțat, a fost poreclit și el de români șfanț, de unde și expresia bă, n-am niciun șfanț. O altă monedă era paraua otomană, o valută de valoare mică, confecționată din material prost, care se tocea foarte repede, iar monezile chiar se lipeau între ele. Ce să mai, nu făceau două parale. Și că tot veni vorba de parale, o să fac o mică paranteză că vreau să vă întreb ceva. Am primit multe mesaje de încurajare din partea voastră și mai mult de atât vreți să aruncați cu banii noi pentru susținerea acestui proiect, ceea ce jos pălăria. Mulți ne-a sugerat să ne facem cont de Patreon și am luat în considerare treaba asta. Să ne facem cont, să nu ne facem cont, am zis că cel mai corect este să vă întrebăm mai întâi pe voi, dacă ați vrea să deveniți patron ai canalului România Explicată. Pentru că pentru voi o facem până la urmă și fără voi n-ar mai avea sens. Așadar, am să facem un sondaj pe care îl găsești dând click aici. Dacă ne-am face un cont pe Patreon, ai fi dispus să dai un leu pentru Ateneu? Sau cum ar veni vreo 5 lei pe lună? Sau cât te ține buzunarul, astfel încât noi să ne putem întreține doar din treaba asta, cu ajutorul tău, și să ajungem să postăm o dată pe săptămână? Sau ți se pare o milogeală ieftină? Start vot! Revenind la leul nostru, spre sfârșitul secolului al XVI-lea, dintre toate felurile de taleri de argint care circulau pe aici, o monedă a avut un destin special. Talerul olandez. You were the chosen one! Talerul olandez sau Lovendalер, pe românește, care nu sună românește deloc, a fost adoptat și folosit de români o bună perioadă, fiind o monedă foarte apreciată la acea vreme. Și pentru că, probabil, era prea greu de pronunțat, talerul olandez a fost poreclit de români leu, fiindcă pe reversul său apărea figura unui leu rampant. Și uite așa, leul rampant, adică ridicat în două labe,
I-a determinat pe români să numească generic monedele pe care le foloseau lei. Deși talerul olandez a circulat până pe la 1750, a intrat atât de bine în conștiința colectivă încât a devenit monedă de referință imaginară. Mai exact, românii numeau monedele lei și calculau prețurile în lei, chiar și după dispariția talerului olandez din circulație. Povestea cu lei imaginare a continuat până la 1867, când chiar aveau să fie bătuți primii lei românești. Încăpățânarea domnitorilor români de a avea propria monedă nu îi încânta foarte tare pe sultani, fiindcă era un semn de suveranitate. Printre domnitorii care și-au bătut capul să-și bată monedă cu capul lor, pentru ca ulterior să-și piardă și capul și moneda, se numără și Constantin Brâncoveanu. El a bătut pe la 1700 o serie de monede jubilare din aur și argint. Chiar dacă ele nu erau chiar monede, ci mai mult niște medalii, otomanii au fost extrem de iritați de acest gest. Mai târziu, unul din capetele de acuzare împotriva lui Brâncoveanu a fost exact acest lucru. Până la urmă, turcii au spus că nu moneda în sine i-a deranjat, ci existența efigiei domnești, adică moaca domnitorilor. Probabil sultanul s-a ofticat că nu-și putea pune chipul pe monede datorită religiei musulmane. Prin 1859, încercările de a crea o monedă națională și-au găsit un alt reprezentant, Alexandru Ioan Cuza. Acesta i-a spus consulului francez la Iași că ar dori să negocieze baterea unor monede românești la monetăria din Paris. Cuza denumise monedele români, iar Ion Heliade Rădulescu a propus varianta de romanat. Numele n-a mai contat până la urmă, căci proiectul a ieșuat. Cuza a mai făcut o încercare prin 1860 și a bătut o monedă de bronz de 5 parale, care însă nu a fost pusă în circulație niciodată. Moneda noastră și-a primit oficial certificatul de naștere abia în 1867, pe 22 aprilie, pe stil vechi, sub domnia lui Carol I, când a fost adoptată legea monetară, ce stabilea că moneda noastră națională se va numi leu și va avea 100 de diviziuni numite bani. Un pic mai târziu avea să pară și moneda de 50 de bani, din argint numită dupcă în Moldova și băncuță în Muntenia. Primele monede aveau să fie bătute la Birmingham, iar începând cu 3 martie 1870 se înființează la București monetăria statului, care bate în același an moneda de argint de 1 leu și pe cea de 20 de lei din aur. Dar cât valora 1 leu? Ei bine, fix cât un franc francez. Mai exact, puteai cumpăra cu el 10 pâini sau vreo 2 litri jumate de vin sau 3 kg de carne. Cu 1 leu. Cei drept, atunci aveam și alți parlamentari. Cea Rosetti, Ion Ceprăteanu sau Eugeniu Carada. Ultimul, Eugeniu Carada, a fost și cel care a pus bazele economiei românești și totodată a fost fondatorul Băncii Naționale. Da, e strada aia micuță din centrul vechi din București, de lângă BNR. Cam mai se în episodul 20 despre moneda noastră națională. Întrebări, sugestii și, evident, reclamații, mai jos. Sperăm că ai răspuns la sondajul lansat de noi, sperăm că ți-a plăcut episodul și dacă da, ajută-ne cu un share să explicăm România împreună. Te salut! Și despre care se spune că mai tragem o dată. Pare că vine de la Mirea... Romanii. Tema țării, Agvila Muntenească. Agvila, prea mult, fiindcă a venit cu cererea romană. Bă, ești tâmp. Pare simplu, dar stai să vezi că mai trag o dată. Iar în urma lor a rămas o populație sau chipul Mântuitorilor. În principatele române, domnitorii băteau... De unde și expresia? Povestea cu lei imaginare a continuat până în 1870. Franc francez. Și puteai cumpăra cu el. Bine, bă, băiatule, bă! Doamne, Bate Cuba!